Am aici un ceas cu teme, pe afișaj cu teme 1637. Ce s-a pus? Orele, minutele. Nu s-a prea... Deci trebuie să reglăm așa. Orele, maxim 23, format de 24 de ore, 0. 58 și facem 0. Uite. Și am adăugat doar encoderul și am și un user care tițe, dacă n-au reset. Merge. Ceasul cu DS3231 și cam atât. Punem ora 2, 55. Si. Ok? Este?